Bun venit la Constelat, un podcast de spiritualitate, dezvoltare personală și filozofie de viață prin constelații familiale și analiză tranzacțională. Un podcast de Nica Pătăși. Bine ați revenit la cel de-al doilea episod, partea a doua, în care în continuare alături de mine este Traian Bossenmaier, este Traian Bossenmaier, care m-a lăsat cel puțin pe mine cu o mare curiozitate legată de acest concept al poveștii de viață, să vedem dacă vizează doar propria persoană, dacă e și despre organizația în care lucrăm și să înțelegem din ce în spatele acestui concept, cum îl aducem în propria organizație, în așa fel încât, exact cum ne-am propus, să ne apropiem de un business de succes. Traian, îți mulțumesc că ești în continuare aici. Cu mare plăcere. Am rămas cu discuția noastră la ideea de scenariu de viață și acea informație care, într-un fel sau altul, creează destul de des, din ce am văzut, curiozitate. Scenariu de viață, adică am o poveste, ce se întâmplă acolo? Spune mai multe despre acest concept. Sigur. Aș spune două lucruri înainte să intru puțin în concept, care se leagă sau e ca o introducere. Te rog. De-a lungul anilor am avut plăcerea să lucrez cu foarte mulți oameni avansați în domeniul lor. Pentru că am de un profesor care lucra de vreo 40 de ani în domeniul consultanței organizaționale, era specialist în consultanță organizațională pe sisteme medicale. În comunitatea de AT am întâlnit oameni care erau de zeci de ani în această comunitate și în ceea ce numim dezvoltare umană, că se practică în organizații, nu numai depinde. Cu cât ei deveneau mai buni în ceea ce făceau, cu atât mai deveneau mai simpli în felul lor de a fi. Și al doilea lucru, și se leagă amândouă de scenariul de viață, al doilea lucru e scenariul de viață nu poate fi pus pe pauză. Cu cât ești mai dispus să fii conștient și să lucrezi cu elemente din scenariul de viață în orice practică profesională îți alegi, cu atât sunt mai mari șanse să ajungi la acel nivel de simplitate complexă de care vorbeam când descriam acei câțiva mentori pe care i-am cunoscut. Spunând aceste două lucruri, scenariul de viață, în afara organizațiilor, și ajung imediat și la organizații, așa cum era descris de Eric Berne acum foarte mult timp, este povestea pe care ne-am spus-o conștient sau mai puțin conștient în copilărie. Wow! Povestea are multe elemente. Ca orice bază, ca orice poveste nemuritoare sau muritoare, are detalii despre cum vrem să arate contextul în care suntem, cum ne simțim bine, cu cine ne simțim bine. Am avut frate sau soră, am fost mai mic, mai mare, am învățat să împart, am învățat să spun cu toată forța ce am de spus sau nu. Tot ce am spus până acum poate să aibă și un revers. Tot contextul ăsta, toată povestea aceea, tot parcursul acela ne creionează ceea ce spunem noi în analiza tranzacțională, scenariul nostru de viață. Scenariul de viață, tocmai prin bogăția analizei tranzacționale, conceptul s-a tot dezvoltat și dacă citiți cărți de Eric Berne, s-ar putea să fie o descriere puțin cam fixă. El era atât de ambițios cu acest concept încât mergea chiar și până în punctul în care spunea că noi la nivel subconștient știm ce se va întâmpla în viața noastră, palierele principale din viața noastră, până în momentul în care aceasta se va sfârși. Eu nu cred atât de mult în acest fenomen condițional. Eu cred mai degrabă într-un fenomen de emergență. Dar, unde cred eu că scenariul de viață e super important, această emergență se va așeza tot timpul pe o matriță sau o matcă deja creată. Acea matcă este scenariul nostru de viață. În coaching poți să-l numești cadru de referință. Dar cadrul de referință din coaching e doar o nuanță din bogăția scenariului de viață care include emoții, comportamente, ritualuri, blocaje, exemple parentale, exemple sociale, exemple politice pe care le-am integrat și le-am descoperit pe măsură ce ne dezvoltam. Ăsta e scenariul nostru de viață. Toți îl avem,
și printr-o anumită atenție către el, toți îl putem descoperi. Cunoscând scenariul de viață sau cumva, până la urmă, și parcursul dezvoltării personale, indiferent de metoda pe care o alegi, e despre cunoașterea acestui scenariu de viață. Cum mă simt mai bine eu în propria în piele și care sunt contextele care mă fac să mă simt mai bine. Mergând puțin către partea organizațională, îți imaginezi că aceste preferințe pe care le-am practicat și aceste nuanțe ale povestii noastre de viață își găsesc sau nu, mai mult sau mai puțin, forma în rolurile profesionale pe care le alegem, în organizațiile în care alegem să stăm, în organizațiile în care alegem să stăm că ne e bine sau în organizațiile în care alegem să stăm chiar și când nu ne e bine. Multe din lucrurile astea țin de scenariul de viață personal. Pe care îl aducem și acolo. Pe care îl aducem și în cadrul profesional întotdeauna. Și aici o să fac o paranteză sau o nuanță de graniță. Ce aducem în cadrul profesional e despre AT-ul organizațional. Ce alegem să facem, mai ales cu scenariul de viață timpuriu, e despre cadrul terapeutic. Și acolo invitația, când poate e ceva din scenariul de viață timpuriu atins dintr-o experiență profesională, invitația pentru oricine este să apeleze la colegii psihoterapeuți din AT și nu numai. Vreau să fac această să fie o graniță de graniță. clară, da, care e și asta, sănătoasă, de altfel, pentru că e important ca și cei de acasă să înțeleagă că în realitate nu e chiar un psihoterapeut nu e un psihoterapeut, acolo, nu. Consultanța organizațională nu este psihoterapie. Da. Așa cum psihoterapia nu este consultanță organizațională. AT-ul este despre a practica această meserie foarte etic și aceste granițe sunt foarte importante. Nu știi unde e granița? Te duci și apelezi la supervizare. Revenind după aceea la scenariul de viață organizațional. Indivizii, sună așa foarte... Noi toți intrăm în organizații, intrăm în grupuri. Eu am scenariul meu, tu ai scenariul tău, cel de lângă mine are scenariul ei, lui. Ele nu numai că se întrepătrund, dar fiecare dintre noi vom înțelege puțin diferit ceea ce ni se propune. Ne-am adunat să, nu știu, dăm naștere unei noi companii. Ok, păi hai să petrecem puțin timp să înțelegem fiecare dintre noi, nu numai cu ce vine fiecare, dar ce înseamnă asta pentru noi toți și, mai important, ce înseamnă asta pentru drumul pe care vrem să-l luăm împreună. Și aici e un preambul către ceea ce numim scenariu organizațional. Scenariul de viață a unei organizații. Care, ca orice organism viu de altfel, așa cum noi ne formăm un scenariu de viață, orice adunare de oameni este vie. În urmare, și ea însăși are un scenariu de viață. Cum apare asta în practică? Ca să fiu mai specific. Elemente ale scenariului de viață apar în felul în care ne uităm la timp, poate. Care e relația acestui grup sau organizații sau acestei echipe cu timpul? Care este relația sau cum se manifestă emoțiile în organizație sau în echipă, ca să păstrezi un cadru mai... Sunt permise, nu sunt permise? Se ascund, nu se ascund? Sunt emoții tabu? Când zic de emoții, nu îți imagina ceva foarte complex. Mă refer la furia pe care o simt când cineva poate mă întrerupe într-o întâlnire. Pot să o exprim? Mi se permite să o exprim? Este un cadru în care pot să spun asta? Atunci sau după aceea? Situațiile din context organizațional zilnic. Practic ce se întâmplă la ședință, la întâlniri, la ori. Până la urmă ne-ai spus că e despre comunicare la un anumit nivel. Despre comunicare la un anumit nivel și despre relație. Mie îmi place să numesc ceea ce facem relație și nu neapărat comunicarea. Comunicarea are tendința să fie tradusă de multe ori ca un output-input, 1 la 1. Relația noastră nu e 1 la 1. Relația noastră este mult mai mult decât 1 la 1 chiar și acum.
Exact partea aia de contractare psihologică de Exact, care ne vorbeai, sunt exact. niște componente subtile care e important să fie avute în Exact. vedere. Și atunci scenariul unui grup poate fi, de fapt, acel lucru care acoperă toate acele nuanțe. Cum se referă grupul la putere? În ce fel își folosește leadership-ul puterea în acel grup? Pe mine mă fascinează, de exemplu, antreprenorii. Am avut de-a lungul anilor contact cu mulți antreprenori și am o simpatie deosebită pentru ei. Și observ câteodată cum cu cele mai bune intenții sparg becuri pe bandă rulantă. E ok. Nu e o problemă asta în sine. Hai să ne uităm de ce se sparg. Mhm. Știi? Și am simpatie pentru mulți antreprenori pentru că intenția din spatele călcatului pe bec e, din experiența mea, de cel mai multe ori una foarte bună. Deci cam ăsta e scenariul de viață și el se manifestă în diferite moduri în echipele în care lucrăm și așa mai departe și cred că analiza tranzacțională aduce această dimensiune care de multe ori poate fi subiect tabu. Dimensiunea sau cadrul emoțional al felului în care noi suntem în echipele în care alegem să ne petrecem cel puțin 8 ore pe zi. Online, offline, cum s-or numi. Și aș aduce un concept care e foarte des întâlnit acum în consultanță și în management, cel de siguranță psihologică sau psychological safety. Dacă ar fi un item prin care să accentuez ceea ce face de multe ori un consultant organizațional în AT, este facilitarea creșterii acestei senzații, acestui scor până la urmă, oricât de puțin ai putea să-l măsori, acestei siguranțe psihologice pe care membrii unei echipe o simt, către un scop comun și către un nivel de performanță ridicat. Care se va reflecta, din ce înțeleg, în ecosistemul pe care reprezintă organizația și poate chiar în succesul ei. Da. Și se va manifesta prin dialoguri necesare. Când spun dialoguri necesare, mă gândesc la un client pe care l-am avut acum, cu care am lucrat, cred că mai bine de 12 ani să fi trecut. Și revenind la ce am vorbit în cealaltă parte a episodului, de ce ne cheamă oamenii în organizații? Păi uite, acolo contractul era dezvoltarea abilităților de management ale managerilor din companie și a antreprenorului, patronului acelei companii. La sfârșitul celor 12 luni în care am lucrat împreună, pe lângă dezvoltarea abilităților de management, care a fost o parte a înțelegerii, liderul acelei organizații a putut în sfârșit să renunțe sau să ajungă într-un punct în care colegi cu care a pornit organizația cu mai bine de 15 ani în urmă au trebuit să spună la revedere. Wow. A fost parte din contract, poate nu la nivelul social de care vorbeam. Are legătură cu abilitățile de leadership? Da. Pentru că în cazul acestui client, rolul lui de antreprenor și de GM al acelei organizații nu era numai despre a menține ședințele la timp și proiectele în curs. Era și despre a stimula dialogurile necesare. Unul din dialogurile probabil cele mai importante era chiar al lui cu unul din foștii lui colegi, care din vari motive nu mai era colegul cu care a început afacerea acum 15 ani. Nu era ușor să ai acel dialog, dar era unul necesar. Legat de această ușurință, pentru că acum mi-a venit în minte o reacție a cuiva care la un moment dat s-a uitat la un film pe YouTube despre ce ar însemna ateu și a dat de stările eului. Stările eului, da. Și în care zicea, băi, voi copii adulți, părinți, din ce îmi povestea aici, practic s-a mai consolidat un pic adultul, poate, din perspectiva rolului pe care îl aveam. Și mă întrebam, Traian, dacă ne poți spune dacă au organizațiile stări de eu. Ne-ai zis că sunt într-un fel indivizi, să zicem, grosomodo, sau au propria viață, ca să folosesc exact terminologia ta. Spune-ne dacă au ele stări de eu. Da, cu siguranță au. Și putem să le numim
pot să le descriu prin niște exemple destul de simple. În analiza tranzacțională, multă lume a auzit de părinte adult copil, poate de triunghiul dramatic al lui Karpman, poate de tranzacții. Apropo că tot se numește analiză tranzacțională. Cam în limbajul acesta popular, cam acolo se oprește de multe ori know-how despre AT. Stările eului în organizații se manifestă, așa cum se manifestă până la urmă și la nivel individual, în felul următor. Părintele este ceea ce absorbim noi din mediul înconjurător și ne dă direcție. Nu sunt neapărat lucruri pe care le interpretăm, nu sunt trecute neapărat prin filtrul nostru de gândire, emoție și așa mai departe. Am văzut-o pe mama felul în care făcea un lucru sau am avut un profesor care m-a inspirat foarte mult, am introiectat acel lucru în părinte. Copilul este cel care, starea eului copil, ca să vorbesc în termeni corecți, este acea stare care adună toate experiențele noastre de până în acest moment, de până acum un minut, dar sunt filtrate prin propria noastră înțelegere. Și adultul e cel care este partea rațională sau partea de echilibru care ne ajută să găsim un sens în orice ce avem de făcut. Da? Deci avem părinte, adult și copil. Dacă proiectăm același mod de a gândi pe organizații, părintele ține de norme, politici, proceduri. Până acum am folosit cuvinte pe care le vezi. Ce e bine și ce nu e bine să faci. Poate că toată e scris, poate că toată nu e scris. Nu se parchează pe locul ăla de parcare. Păi de ce? Păi nu știm. Ok. Asta e într-un părinte. Asta e o cutumă în acea organizație. Vreau să vă dau câteva exemple. Să fie exemple care să ajungă la oameni și Copilul, foarte bine. Copilul într-o organizație, știți că vă ziceam când intru într-o organizație, mă uit și zic, cum se simte organizația asta? Dacă am o întâlnire cu un lider, sunt primit de ea sau sunt primit de altcineva ca în antecameră, detalii de genul ăsta? Care-i tonul cu care sunt primit? Pentru mine astea sunt, până la urmă, lucruri palpabile, dar în spate exprimă o emoție, exprimă o atmosferă, exprimă un anumit tip de cultură. Toate acele elemente sau detalii care țin de simt că pot să vorbesc cu tine deschis. Simt că în echipa mea de management pot să-mi spun părerea, că nu o să fiu judecat. Simt că, din contră, sunt anumite momente ale lunii, când trebuie să dăm rapoartele, mai bine nu mai intru în birou managerului meu, că nu e neapărat. Ce simți în acel moment, sau ceea ce se simte, mai bine zis, în acel moment, acea ezitare, poate, sunt toate în acea stare a unui copil din organizații. Și adultul e cel care de multe ori se vede prin cum alegem să facem ceea ce facem în organizații. Că sunt, vestitele, proceduri sau cadru de organizare. Ne întâlnim miercurea la 11 și stabilim asta. Avem o agendă și așa mai departe. Acolo deja e partea din adult și unde devine interesant, ca să adaug puțin și un element interesant, ok, dar ce se întâmplă când o normă din părinte contrazice poate o nevoie din copil, la nivel organizațional? Ce se întâmplă? Sau spune-ne. O contradicție. Sau un impas, cum îl numim noi în AT. Sau, să vă dau și un alt exemplu. Ce se întâmplă dacă o normă a unei organizații antreprenoriale, de exemplu, din părintele organizațional a fost foarte mult influențat de către antreprenor. Și o convingere din părinte se transferă în felul în care știm că facem lucrurile în organizație. De exemplu, oamenii care pleacă mai devreme de 2 ani sunt neloiali. Asta poate să fie o idee care mai degrabă aparține scenariul de viață individuală al antreprenorului, care după aia a fost transferat în organizația pe care o conduce
Și după aceea, în starea eului de copil în organizație, s-ar putea să fie o problemă cu procesul de onboarding. Pentru că felul în care ne uităm la întâmpinarea oamenilor va fi influențat. În loc să ne uităm, bine ne cunoaștem. Ce vrei să faci tu? Păi uite, vreau să fac asta. Ok. Și cât vrei să stai? Păi eu să stau cât e cazul. Dar dacă stau un an, s-ar putea să fie mai mult decât suficient. Păi nu. Că noi vrem să stai minim 2 ani. Nu o să exprime lucrurile așa. Clar, clar. Da? Astea sunt nuanțe și lucruri care influențează deciziile după aceea din adult. Pentru că s-ar putea cel care, după ce are interviu cu un candidat și se duce la antreprenor și spune, da, am văzut, îmi place foarte mult, nu știu ce să zic, extraordinar omul, mi-ar plăcea, cred că mâine l-am luat. Dar nu sunt sigur dacă stă 2 ani. Și antreprenorul spune, păi nu. E un exemplu puțin însă simplist. Care să ajungă la e un oameni. exemplu puțin simplist și lucrurile nu sunt chiar atât de albe și negre, dar la nivel subconștient ele de multe ori se manifestă. Da, cred că esențial este mai degrabă să avem un exemplu care, într-un fel sau altul, să poată crea o imagine mult mai clară pentru cei de acasă, pentru că, în definitiv, am putut să constat cu mulți antreprenori n-au avut situații în care să interacționeze cu un consultant organizațional și să-și dea seama că, băi, într-adevăr, și în organizația mea un input de genul ăsta ar putea fi o mare resursă. Da. O resursă pe care, la un moment dat, s-ar putea să o văd și când discut de cifra de afaceri, chiar dacă nu e o componentă intrinsecă. Însă îmi imaginez că poate, inclusiv prin informație organizațional, pot să discut poate în echipele de vânzări sau stilul de comunicare s-ar putea să fie afectat. Absolut. Și auzind ce spui, îmi dau seama că noi am pus accent în dialogul ăsta foarte mult pe climatul intern. Climatul intern și un anumit tip de abordare a analizei tranzacționale în organizații. În același timp, analiza tranzacțională în organizații poate fi folosită și pentru a dezvolta o abilitate punctuală. Ok, spune-ne mai multe despre asta. Da, ai spus de exemplu de vânzări. Da. Ai spus de vânzări. Păi dacă analiza tranzacțională a studiat și s-a aplicat atât de mult pe relația interumană, are destul de mult de spus și destul de multe concepte despre felul în care vorbesc cu un client. Și spun asta să nu se înțeleagă că analiza tranzacțională e folosibilă doar la nivelul acesta complex sau desfășurat pe un termen foarte lung. S-ar putea ea să fie folosită printr-un training de comunicare cu echipa de vânzări. Poate e util să știe ce înseamnă stările eului, poate e util să știe ce înseamnă tranzacțiile, cum se manifestă ele în practica de vânzare, cum se manifestă tensiunea sau conflictul din triunghiul dramatic, and that's it. Poate e suficient. S-ar putea să fie insight-uri pe care cei care sunt în echipă le vor putea folosi ca resurse în așa fel încât să gestioneze mai bine procesul sau să-și dea seama de ce poate unele lucruri nu funcționează în dinamica cu clienții, ce din abordarea lor poate că într-un fel sau altul e important să povestesc și partea mea de formare, am putut să văd cum unele tranzacții apar înaintea unor tranzacții. Discut de ultima chestiune pe care noi am avut la supervizare. Adică la nivelul ăsta extrem de sensibil, cumva lucrurile e important să fie văzute pe toate palierele și niciodată nu știm de câte ori observăm ceva ce ar putea fi îmbunătățit, poate ne găsim energia necesară să vedem că sunt și niște insight-uri în această sferă psihologică și nu mă refer la știință în sine, ci la partea aia de contractare pe care am discutat-o în prima parte, aia că ceea ce numim uneori are mult mai mult în spate. Nu se limitează doar acolo. Și atunci înțeleg de la tine că o pot folosi inclusiv în training oamenilor din organizație. Absolut. Și este foarte mult folosit și în training. Este foarte, inclusiv în România observ de cât de multe ori e folosit AT-ul în training, mai mult sau mai puțin recunoscut ca atare, pentru că e un instrument. Revin la ideea de simplitate, dar nu simplist. O teorie cum e AT-ul sau un cumul de concepte cum e AT-ul are marele avantaj că poate să atingă suprafața și adâncimea în funcție de ce-ți dorești. Și e fascinant asta și mie mi-a plăcut foarte mult în propria călătorie să devin mai conștient de ceea ce urmează, că spuneai de tranzacții. E foarte interesant să observi niște dinamici sau niște interacțiuni umane și să spui asta nu o să se termine bine. Sunt curios
ok, și pot să fac ceva, am de ce să fac ceva, am rolul să fac ceva, deja devine interesant. Și ai spus vreau să spun un lucru legat de partea mai hard a organizațiilor. Eu, până la urmă, am un background de 20 de ani în organizații și lucrez cu cifre. Până la urmă, organizațiile sunt făcute să le fie bine oamenilor și organizațiilor în același timp. Au un scop lucrativ. Au un scop lucrativ. Da. Și ok. Undeva la 30% din costul negativ sau nociv al unei organizații este corelat cu calitatea relațiilor umane. 30%. Undeva la 30%, da. Cu alte cuvinte, dacă o organizație suferă, impactul pe acele cifre hard de care vorbim este unul foarte mare. Poate nici nu suferă. Hai să nu ne uităm neapărat la partea, la paharul gol. Hai să ne uităm la paharul pe sfert plin. Ce ai nevoie să-l faci jumate plin sau 3 sferturi plin sau cu totul plin, ce abilități au nevoie oamenii tăi să învețe pentru a umple paharul. Și amândouă sunt opțiuni valide în analiză tranzacțională. Exact cum ne spuneai, uneori poate adultul s-ar putea să învețe că mai există și alte posibilități. Practic exact. Asta ne ziceai și s-ar putea să fie exact partea aia care aduce beneficiu pe care îl pot vedea în aceste cifre. 30% mi se pare un procent important și simt nevoia să repet tocmai pentru că poate antreprenorii de acasă o să vadă că în definitiv din ce a ajuns până la mine până astăzi, mai ales lucrând la rândul meu, nu neapărat în organizații, ci în mediul din care provin, am putut să văd cum de foarte multe ori antreprenorii într-un fel sau altul ei nu sunt specialiștii echipelor. Ei vin cumva de pe un rol în echipa respectivă și uneori a aduce specialiștii necesari creează climatul pe care orice antreprenor l are în vedere. Da. Ei de regulă se înconjoară cu specialiștii care și un specialist... Și marele talent. Da, care exact. Probabil e parte dintre resursele pe care le apreciez la antreprenori de care ne ziceai și mi se pare important să vadă și această componentă care nu e atât de bine cunoscută și cred că mediul de afaceri din România este unul de plin ofertant, este unul care are posibilități de creștere și ce e cel mai fain este că am ocazia să le arăt oamenilor prin acest podcast că sunt și oameni care pot să vină cu insight-uri în direcția asta. Lucrez, cum spuneai și tu, destul de mult și internațional și sunt multe exemple de bună și foarte bună practică și pentru antreprenorii poate care ar asculta, da, antreprenorii au un talent să aducă oamenii și resurse împreună. Poate de asta și simpatizez atât de mult. Orice antreprenor în momentul în care a adunat o echipă devine și lider. Să nu uite asta. Sau să-și aducă aminte că în momentul acela nu mai e doar un coagulant de resurse și energii și direcție și așa mai departe. Nu este vorba, așa cum se spune, din punctul de vedere, n-aș spune eronat, dar insuficient în cărțile de leadership, că liderul dă direcție. Liderul dă direcție și revine întotdeauna la rolul uman pe care îl oferă la rândul lor oamenii care aleg să-l urmeze. Care probabil vine să spună ceva despre acel antreprenor. Cu siguranță, da. Da. Și orice antreprenor, ca orice lider, ca orice manager, are nevoie să, într-o măsură, să înțeleagă acel limbaj. E un limbaj. Nu e, unii sunt mai buni sau mai puțin buni nativ, sau unii au o intuiție mai bună sau mai puțin bună. Este un limbaj, ezit să folosesc cuvântul tehnică, metodă, pentru că vin de mulți ani și am cunoscut diferiți lideri sau manageri din organizații mari care spun, păi stai, am făcut deja training-ul ăsta de 3 ori. Tema asta o știu. Nu e numai despre asta. Cum a ajuns tema asta? Cum ți-a impactat rolul? Și întrebarea acum pentru cei care deja ne ascultă, pentru că știu, și cum ți-a impactat scenariul tău de viață? S-a făcut mai multă claritate care e impactul și dacă tot te-ai întors un pic la scenariu, îmi vine în minte o situație punctuală și mi se pare oportun să-i răspundem.
dacă ceva din scenariul meu de viață mă face să aleg anumiți oameni în organizația mea, care eventual poate ajunge și la acel 30% de care am vorbit mai înainte. Voi găsi cumva oameni care să se încadreze în acel scenariu? Da, și cu siguranță. E un răspuns simplu, da, și în spatele daului e mult. Eric Berne spunea asta, acum mult, printre primele lui scrieri. Noi ne căutăm oamenii care dau sens scenariului nostru de viață. Și dacă scenariul e unul perdant? Aș spune dacă scenariul este unul care nu este suficient împlinitor, ne vom duce către acei oameni. Nu e nicio problemă, toți o facem. Important este să știm că putem lucra cu asta și mi se pare foarte fain ceea ce le transmiți oamenilor. Chiar dacă văd că ceva e nefuncțional și chiar dacă s-ar putea să fie și despre mine, ne-ai spus mai înainte, poate recomand să duc un proces terapeutic. S-ar putea ca analistul tranzacțional să vină să scoată, uite, stai să sunăm clopoțelul, uite ce e aici. Și vedem după aia ce facem sau ce faci tu cu acel lucru. Dar hai să vedem că ar apărea ceva acolo, că altfel ai acel spin de trandafir în talpă, nu știi de ce mergi chiop, dar s-ar putea să mergi chiop și să te doară umărul. Și pare că în realitate soluția nu este de departe atât timp cât devenim conștienți de această componentă, printre altele, evident. Da. Traian, pentru mine a fost extraordinar de fain să te am aici. Îți mulțumesc din suflet. Sunt fer convins că stilul tău extrem de, pe de-o parte conținut, pe de altă parte sintetic și sănătos a ajuns la oameni și vreau să-ți mulțumesc pentru asta, pentru că am simțit și exact cum ai zis tu, că e cazul să mai creștem comunitatea asta de ATM. Și nu zic că podcastul în sine va crea alți analiști tranzacționali, spun doar că va ajunge la oameni faptul că resursele pe care le are această teorie a personalității, pentru că ne-ai spus că e în definitiv și o teorie a personalității, ar putea să îmbunătățească atât mediul de business cât și viața de zi cu zi a fiecăruia dintre noi. Cu siguranță și aș vrea să spun un singur lucru. Te rog. Scopul meu și a multora nu este perfect dacă este plăcut, dacă oamenii se duc și dezvoltăm analiști tranzacționali așa cum ne numim. Hai să dezvoltăm oameni mai bine în comunitatea în care trăiesc. Că se numesc analiști tranzacționali, fain. Nu ăsta e scopul și niciodată nu va fi scopul meu. Am tot ceea ce e nevoie să devii analist tranzacțional, dacă asta îți dorești. Și atunci este mai degrabă de a crea o comunitate în care poate reușim într-un fel sau altul să îmbunătățim calitatea vieții, orice ar însemna asta, fie că e privată sau profesională. Când ieșim acum pe stradă și ne uităm poate altfel la lucruri, și nu e vorba de a deveni sfinți. Nici pe departe. E vorba de a deveni conștienți de ceea ce putem și alegem să facem. Să fim mai prezenți. Exact. E până la urmă tot în direcția filozofiei de viață ajungem. Cu siguranță. Îți mulțumesc din suflet, Traian, a fost important pentru mine că ai fost aici și îți mulțumesc și personal că ești acolo să-mi susții procesul. Cu mare plăcere. Dragilor, exact cum v-am obișnuit, vă întreb ca de fiecare dată cu ce din ce a spus astăzi invitatul nostru v-ați constelat. Sunt aproape gata să pariez că fie acum, fie pe durata podcastului, cineva drag ți-a revenit în minte. Ia-ți câteva secunde, dă-i mai departe acest video și spune-i în felul tău că-ți pasă.